Salutări, dragi prieteni! Cu voi este canalul Pop Cristian. Pardon, scuzați-mă. Și azi vreau să vă prezint crescătoria mea de porumbei. Aici am niște porumbei dragoni. Nu sunt dragoni, sunt moțați. Ce sunt? Am ce mulți porumbei. Am aici o pereche de cuci să le-am perecheat. Am aici un puiuț micuț. Uitați-l. Făcut din acest gut și acea porumbiță. Uitați ce frumos este. Vedeți, da? Mai am încă 2 pui. Uitați aici. Uitați acesta. Acest pui roșu. Mi-am cumpărat și o porumbiță rotată. Ia uitați ce frumoasă e. Uitați ce frumoasă e. O splendoare de porumbiță. Mai am acest pui. Acest pui roșu. Și fratele de cuib, uitați-l aici. Un roșu frumos. Mi-am mai luat încă o pereche, deci am o pereche de rotați, pereche de moțați, perechea acestui porumbel vânăt. Este acea asta porumbița. Porumbița asta frumoasă albă de jos este acestui porumbel și perechea aceea. Și mi-am acesta am perecheat. Sper să ați ceva de ei. Uitați, ăștia trebuie să-și facă, uite, vedeți ce a făcut cuib. Ăștia trebuie să facă ouă. Uitați ce se bat pe acolo. Aici a făcut altcineva cuib. Uite, vă arăt și acum. Uite, vânătul ăla. Vânătul acela din colț. Uite ăsta. Nu primul, al doilea. Cu a porumbita aceea vânătă. Uite asta. Și-a făcut pereche. Și-a făcut cuib. Uitați ce se dă la porumbiță, rotatul. Unde e, mă, puiul? Uitați, puiul acesta este foarte frumos și asta sunt frați de cuib. Porumbei aceștia nu mai sunt crescători la mine deoarece am fost fraier și le-am dat drumul și nu mi-au stat. Toți aici stă în afară, mi-au stat. Ăia doi nu mi-au stat. În rest mi-au stat 2. Toți în afară de ea 2. Uite, ea 2 sunt pereche, vedeți? Lasă-mă pui în pace, nesimțitule. Ăia 2 sunt pereche. Vânătul ăsta cu asta. Pereche. Vânătul asta cu ăla. Eu am aici o familie de porumbei. Stați puțin să vă prind și puiul ăsta, dar nu prea stă. Uitați că vi-l-am prins. Uitați aici puiul, ia uitați ce frumos e. Nu pot să vă arăt aripa lui. Este foarte frumos puiul. N-am ce să spun. Zboară la mine. Și tot zboară în afară, uite acesta, acest mascul, gutul ăsta, aici, mi-a venit de la 750 Ucraina, mi-a venit între primii 10, a fost clasat și sper ca el să iasă și puiul lui, acesta este puiul lui, uitați-l. Uitați ce mă bate, vedeți? Au, vedeți ce mă bate? Și sper ca și puiul lui să fie la fel de bun. Acesta a fost episodul, sper să vă placă, dați abonare. Este primul meu vlog, o să încep cu porumbei, cu voi este canalul Pop Cristian și sper să vă abonați.